Bună ziua, dragii mei! Sunt Mihaela de la Șandor și vă propun să vorbim astăzi, în cadrul funcțiilor de relație, despre sensibilitatea și mișcarea plantelor. Sensibilitatea este proprietatea organismelor de a reacționa la stimuli primiți din mediu. Mișcările plantelor pot fi pasive sau active. Mișcările pasive sunt determinate de mecanisme fizice, ca de exemplu plutirea plantelor acvatice sub influența curenților de apă sau răspândirea fructelor și a semințelor cu ajutorul vântului sau al animalelor. În cazul mișcărilor pasive, plantele nu consumă energie pentru mișcare, ci se folosesc de factorii de mediu. Mișcările active sunt inițiate de plante sau de părți ale acestora, care consumă energie pentru realizarea lor. Plantele care se mișcă pot fi libere sau fixate. Unele mișcări sunt rapide, direct observabile, altele sunt mai lente. Plantele răspund la stimul prin mai multe tipuri de mișcări active. Tactismele sunt mișcări pe care le realizează celulele mobile. Tropismele sunt mișcări orientate ale organelor plantei, iar nastiile sunt mișcări neorientate ale organelor plantei. Prin urmare, tactismele sunt realizate de către celule mobile ale plantelor, în timp ce tropismele și nastiile sunt realizate de către organele plantei. Diferența dintre tropisme și nastii este aceea că în tropisme mișcările sunt orientate, iar în nastii mișcările organelor plantelor sunt neorientate. Tactismele sunt mișcări pe care le realizează celulele mobile, cum ar fi gameții. Gametul masculin este atras chimic de cel feminin și vorbim în această situație despre un chimiotactism pozitiv. Deplasarea algelor unicelulare spre zonele mai luminoase ale apei reprezintă un fototactism pozitiv. Tot un fototactism pozitiv se întâlnește și la euglena verde. Tropismele sunt mișcări orientate ale organelor plantei, determinate de direcția de acțiune a stimulului. În funcție de natura stimulului, tropismele pot fi fototropisme, geotropisme, hidrotropisme sau chimiotropisme. Fototropismele sunt mișcări determinate de direcția de acțiune a luminii. Fototropismul este pozitiv la floarea soarelui și negativ la rădăcină. Frunzele unei plante prezintă fototropism pozitiv, orientându-și limbul cu epiderma superioară, sub care se găsește țesutul palisadic bogat în cloroplaste, spre lumină. Astfel, cantitatea de lumină absorbită va fi maximă, crescând și intensitatea fotosintezei. Geotropismul reprezintă o mișcare determinată de direcția de acțiune a forței gravitației. Geotropismul este pozitiv la rădăcini și negativ la tulpini. Hidrotropismul reprezintă orientarea rădăcinilor spre sursa de apă, în timp ce chimiotropismul este orientarea rădăcinilor spre substanțele nutritive. Nastiile sunt mișcări neorientate ale organelor plantei, ele depinzând de data aceasta de intensitatea stimulului. Fotonastiile sunt mișcări determinate de variația intensității luminii. De exemplu, florile de păpădie se deschid la lumină și se închid la întuneric. Termonastiile sunt mișcări produse de variații de temperatură. De exemplu, florile de lalea se deschid la căldură și se închid la frig. Seismonastiile sunt produse de factori mecanici, respectiv de lovituri. Frunzele de mimoză își apropie foliolele atunci când sunt atinse,
ceea ce puteți observa în acest material. Și tot Osei's monastie se întâlnește și la plantele carnivore, care se închid atunci când sunt atinse de insecte. Un tip special de mișcări se întâlnește la plantele agățătoare, care se răsucesc în jurul unui suport. Aceste mișcări poartă numele de nutații.